Astăzi vreau să fac cartofiori noi, mici sau baby potatoes în coajă la cuptor cu granule de usturoi și diferite mirodenii. Cartofii ăștia îi puteți face ca și mâncare de post sau în orice altă zi. Pe lângă cartofi, nu știu cât am aici, cred că cam 1 kilogram, 800 de grame, dar iarăși cât doriți voi sau cât vreți voi să faceți. Ce mai folosesc? Normal, sare, piper, granule de usturoi, mirodenii cu usturoi și diferite ierburi, mărar, cimbru, cât vreți voi, rozmarin, tot așa cât vreți voi, vegetă normal, ulei și fajita seasoning. Eu nu folosesc fajita seasoning doar pentru fajita sau pentru pui, eu folosesc aproape la orice pentru că dă un gust foarte bun. Și hai să începem, e foarte ușor și rapid de făcut. Cartofii, după ce i-a spălat, adăugați apă peste ei cât să-i acopere și îi punem la fiert. Și îi punem la fiert să fiarbă cam pe jumătate. Puteți să vă dați seama când îți fierți pe jumătate dacă băgați furculița în ei și simțiți că îți moi pe din afară, dar mai tari în mijloc. Atunci îți gata de luat de pe foc. Adăugați aici în apă puțină sare și îi lăsăm la fiert. Și acum că s-au fiert cartofii pe jumătate, putem să îi transferăm într-un castron. După aia trebuie să îi condimentăm, dar înainte vreau să pun puțin ulei. Așa. Și acum sare după gust. Piper după gust. Granule de usturoi după gust. Mirodenii cu usturoi și ierburi. Puțină vegetă. Și amestecăm. Trebuie să acoperim cartofii cât de bine putem. Ce bine miroase usturoi! Acum, după ce am acoperit bine, pe o tavă de cuptor, eu am așezat deja foaia de cuptor, asta e foaie care se poate refolosi. Și acum transferăm cartofii aici. Le așezăm așa frumos. Și peste ei adăugăm rozmarin, doar așa, și cimbru. Mărarul îl lăsăm pentru când servim cartofii. Și acum mai băgăm la cuptor cam pentru o jumătate de oră până îți gata cartofii și se fac puțin mai maroni.
Uitat să adaug de fapt fajita. Asta se întâmplă. Dar acum că am uitat să adaug fajita, ce o să fac? O să pun puțin așa deasupra. Dar normal ar trebui adăugat în același timp cu restul condimentelor, înainte să amestecăm. Acum n-am ce face. Și cartofii îs gata. Acum ce rămâne de făcut e să-i transferăm pe o farfurie și să presărăm mărar. Presărăm mărar. Și cartofii noștri sunt gata de servit. Mărarul meu a fost înghețat, de aia arată așa amărât. Și l-am lăsat la dezghețat. Și aici avem cartofi în coajă, copți în cuptor cu granule de usturoi și mirodenii. Foarte bun pentru post. Poftă bună!